Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna însăgetător. Înainte de a începe, voiam să vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și împliniți. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă găsiți potrivite mesajele și rezonați cu modul meu de lucru, vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip. Să trecem la treabă așadar. În primul rând, pe 6 iunie vom avea parte de luna nouă din Gemeni, iar pentru voi se produce în casa relațiilor conștiente 1 la 1. Gemenii sunt arhetipul care ne oferă indicii despre curiozitate, despre intelect, despre vorbire și gândire. Iar această casă vizează în mod direct relațiile pe care noi le avem cu ceilalți. Partenerul de viață, cu ai noștri clienți, cu ai noștri parteneri de afaceri, cei mai buni prieteni. Este casa care ne vorbește despre ceilalți, despre cum sunt ei mai degrabă în raport cu noi înșine. În acest moment când se produce această lună nouă, avem deja în Gemeni planeta Venus, Mercur, Jupiter, dar și Soarele. Venus va fi direct implicată în acest eveniment de lună nouă, iar Venus în conjuncție cu Soarele ne aduce abundență. La nivel emoțional ne aduce magnetism, senzualitate, tandrețe. Așadar ne putem trasa noi intenții. În relațiile noastre de iubire, lucrurile vor tinde să stea mai bine ca de obicei. Ne vom simți mai respectați, mai răsfățați și mai bine decât oricând. Vânzările pot crește, în zona afacerilor putem prospera. Toate aspectele ne oferă indicii pentru succes. Însă există o mică atenționare aici. Această lună nouă va face un aspect tensionat cu Saturn din Pești, mai exact cu zona spațiului locativ, a proprietăților voastre, a familiei, a părinților și a trecutului. În acest context, avem parte de un fel de început de sfârșit. Mai exact, pentru tot ceea ce ne dorim noi în această zonă a relațiilor, este important să lăsăm în urmă trecutul, să lăsăm în urmă tiparele pe care poate le-am moștenit la nivel energetic, dar și la nivel de subconștient de la familia noastră. Este ca și când se poate închide un ciclu karmic de care am vrea să scăpăm, ni se ridică niște bariere din drum sau este important să ne fim maturizat deja, să abordăm problemele mai ordonat, mai organizat, mai conștient. Mai poate fi vorba și despre trecerea la o altă etapă. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie o nouă relație, chiar dacă aveți deja una stabilă, pur și simplu. Să vă vină idei, să fiți curioși, să străbateți alte meleaguri și alte emoții pe care nu le-ați cunoscut până acum, iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie maturizarea partenerului vostru de viață care să dorească să își asume un rol acum în relația voastră, să devină mai conștient. Energia indică tradiție, indică faptul că putem avea parte de lucruri stabile, de lucruri așa cum ni le dorim, întrucât această lună nouă este și prima cheie de activare a tranzitului lui Jupiter prin Gemeni, aici în casa voastră, a 7-a. Jupiter tinde să mărească, să extindă, să facă spațiu. Spațiu pentru o nouă relație pentru unii dintre voi sau spațiu pentru a atinge acea stare de stabilitate mult dorită în cazul în care existau provocări la nivel de stabilitate anterior. Îl avem și pe Mercur în conjuncție în această lună cu Jupiter, ceea ce înseamnă că lucrurile se pot discuta. Putem trage concluzii sănătoase pentru binele nostru suprem, dar și pentru binele celorlalți. Mai departe, pe 9 iunie, Marte și începe tranzitul în Taur. Iar la voi acest lucru se întâmplă în casa a 6-a, care oferă indicii despre sănătate, despre rutină, despre locul de muncă, colegi și activitatea din acea zonă, despre animalele de companie, dar și despre mentorii pe care îi putem întâlni. Marte este planeta acțiunii, a voinței și a determinării, care vine la pachet și cu umbra sa, desigur, agresivitate și conflict. În timp ce Taurul ne vorbește despre stabilitate, anduranță, materie primă, despre trai în planul fizic, dar și despre lucruri care înseamnă un proces. Pentru ca ceva să crească este nevoie de timp și de răbdare. Taurul ne vorbește de asemenea despre corpul fizic. Așadar, cu Marte aici, unii dintre voi s-ar putea în această lună să vă orientați atenția mai mult pe zona sănătății. Sau dacă aveți animale de companie, ar fi bine să nu le ignorați în cazul în care vedeți că vă transmit semne de disconfort.
Pentru alții dintre voi poate începe o rutină mai sănătoasă, mai stabilă. Se pot echilibra lucrurile aici. Puteți avea parte de sprijin acum, de energie, de anduranță, să duceți la bun sfârșit activitățile voastre zilnice. Iar altora dintre voi vi se spune precum urmează: pentru ca viața ta să fie liniștită, să te simți bine și confortabil, este important să ai un program foarte bine organizat, fără fluctuații, fără schimbări majore. Ține-te de un plan pentru a putea duce la bun sfârșit ceea ce îți propui. Obiectivul pe care îl ai în această lună este stabilitatea. Mai multă răbdare ne indică acest tranzit. Oameni pe care îi putem întâlni, care să ne învețe cum să nu judecăm, cum să nu luăm decizii pripite, cum să fim mai statornici. Așadar, rutina, viața voastră de zi cu zi, cât și relațiile pot deveni mai stabile, lucrurile se pot așeza mai clar și mai frumos în povestea vieții voastre. Desigur că vă puteți găsi un nou loc de muncă, puteți începe niște colaborări, parteneriate care să fie stabile și să vă aducă de asemenea resurse materiale, bani în plus. Energia se schimbă începând cu 17 iunie, când Mercur și Venus își încep tranzitele prin semnul racului în casa a 8-a. Mercur, am spus, este cel care ne ajută să gândim, să vorbim, să percepem și să analizăm. Iar Venus este zeița frumuseții, cea care ne vorbește despre abundență, atrage magnetic, prosperitate în viața noastră. Casa 8-a însă este casa subconștientului, unde putem întâlni ceva chestiuni karmice, fricile noastre cele mai profunde, dar și banii partenerului sau resursele împărtășite, datoriile, taxele, impozitele, chestiuni legate de psihologie, de putere și cum putem să ne echilibrăm în această direcție. În cazul în care partenerii voștri de viață au avut provocări la nivel financiar, puteți avea parte de creșteri în această zonă. Cresc veniturile partenerului, cresc și veniturile voastre. Pentru alții dintre voi puteți să știți întâlni pe cineva, dar care în primă fază să activeze cele mai mari frici, pentru ca voi acum să le vindecați, să deveniți conștienți de voi înșivă, să săpați adânc în subconștientul vostru pentru a vedea ce vă blochează de fapt, ce vă ține pe loc, unde vă autosabotați. Vă pot crește veniturile, puteți avea parte de niște bani care vă sunt datorați, prin asigurări medicale să încasați, din taxe și impozite să se recalculeze, sau venituri pasive din banii celorlalți, dar nu prin munca voastră directă. Pe 22 iunie avem luna plină în Capricorn, în casa voastră a doua. Această casă reprezintă banii, dar câștigați prin munca voastră în mod direct. Este casa resurselor de care avem nevoie pentru traiul nostru zilnic. Capricornul este semnul autorității, este cel care acționează procedural corect, organizat, matur. Iar o lună plină vine cu încheiere, cu finalitate sau cu o posibilitate de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. Așa se face că aici, în acest moment, puteți lua o decizie importantă sau sunteți împinși de energie să luați o decizie importantă. Să vă găsiți un serviciu stabil în cazul în care poate partenerul vostru de viață nu dispune de finanțe în acest moment pentru că există nevoia ca voi să suplimentați. Sau poate și voi și partenerii de viață în această lună luați o hotărâre, să porniți pe cont propriu, să deveniți antreprenori, să puneți bazele unei mici afaceri de familie. Sau mai poate fi vorba despre un bonus, despre recunoaștere, despre o diplomă pe care o puteți folosi acum în generarea de noi venituri. Un nou serviciu, o nouă carieră poate fi pentru unii dintre voi, retragerea din câmpul muncii, întrucât vine această energie cu o finalitate. Ideea de bază este aceasta, o decizie foarte importantă care vizează veniturile. Și nu în ultimul rând, pe 29 iunie avem parte de retrogradarea planetei Saturn din casa a 4-a. Saturn este lordul karmei, cel care ne ajută să ne întoarcem cu picioarele pe pământ. Este cel care ne îndeamnă să ne maturizăm și să fim responsabili. Peștii, pe de altă parte, sunt arhetipul escapismului și al visării. Da, într-adevăr, ei ne ajută să transformăm lucrurile din imposibil în posibil. Iar o perioadă de retrogradare ne oferă
o gură de aer proaspăt. Dacă ați simțit că există restricții în zona spațiului locativ, că nu v-ați putut desfășura așa cum v-ați fi dorit sau că, într-o oarecare măsură, v-ați simțit izolați, foarte legați de casa voastră, fără să aveți poate posibilitatea să călătoriți mai mult sau faptul că poate responsabilitatea voastră a fost doar față de familie și de casa voastră, începând cu această lună puteți să vă manifestați, să vă regăsiți bucuria de a trăi, să faceți niște călătorii. Poate fi vorba despre faptul că cineva se mută din casa voastră sau s-ar putea să vă vină niște idei despre relocare, despre o achiziție de nou imobil. Vă schimbați casa și domiciliul. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie ceva legat de părinții voștri, care acum să fie remediat sau să existe aici o formă de finalitate, o iertare profundă, un nivel de înțelegere mai profund asupra vieții. Este o lună tare interesantă pentru toată lumea, de care putem beneficia, să știți, din plin. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Săgetător, luna iunie. TikTok și casa a treia, a venit timpul. A venit timpul poate să-ți schimbi locul de muncă în cazul în care nu te mai fericește cel actual sau nu-ți mai ajung banii pentru planurile de viață pe care le ai. TikTok poate a venit vremea pentru unii dintre voi să vă căsătoriți sau să vă întemeiați o familie, dar care implică și un copil. Pentru alții dintre voi este o chemare să începeți să creați, să faceți lucruri noi, să aveți curaj, un vot de încredere. Avem împărăteasa și nebunul aici. Să aveți acea încredere de copil, o idee nebunească, dar care să înceapă să crească, să capete sens și contur în viața voastră. Și între două lumi. Puteți să vă ocupați și de viață și de familie, dar și de ceea ce vă face vouă plăcere cu adevărat. În această lună puteți primi foarte mulți dintre voi răspunsuri concrete la niște întrebări pe care le aveți, unde înainte exista doar confuzie. Pentru alții dintre voi a venit vremea să ieșiți din zona voastră de confort. Exact asta vă spune luna iunie. Vedeți din nou numărul 3. Să vă folosiți de curiozitate, să începeți să discutați cu oameni, să studiați, să accesați informații pentru dezvoltarea voastră personală, dar și profesională. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie această idee de a mă împărți între ceea ce trebuie să fac și să fiu responsabil, dar și între ceea ce îmi face plăcere cu adevărat. Este o situație de mijloc aici, 50-50%. Către ce mă uit, pentru că este un moment decisiv în viața mea, unde lucrurile se pot împărți. Pe ce cale merg? Alegerea mea aparține. Orice lucru bun are nevoie de timp. Avem casa a șasea, numărul 33 și o mică îngrijorare. Dacă sunteți îngrijorați în această lună, puteți beneficia de sfatul cuiva foarte înțelept, care vă ajută să vedeți drumul și calea pe care să mergeți. Pe de altă parte, s-ar putea pentru unii dintre voi să fie niște îngrijorări care au legătură cu părinții, cu tatăl sau cu energia masculină din familie. Poate fi vorba despre un ultimatum care a fost dezbătut aici, care în această lună să ajungă la o concluzie. Sau poate fi vorba despre faptul că trebuie să ajungeți să aveți grijă de voi și de sănătatea voastră. Sau chestiuni legale care nu suportă amânare, ne cer atenția. Și casa, ceva ce are legătură cu casa voastră, ceva ce are legătură poate cu părinții voștri sau cu restaurarea binelui, o energie mai bună în casă, un sentiment mai clar de apartenență, de conectare emoțională sau reconectare emoțională. Cineva aici caută să se împace cu voi sau este nevoia de a ierta, de a vă înțelege pe voi înșivă, dar și pe ceilalți. Poate fi vorba despre achiziția unui imobil. Să fiți atenți dacă este ceva ce nu vă convine sau sunt mici semne de întrebare la acele mici detalii. Să vedem. 2 de cupe, 6 de spade, regele de spade, judecata din nou, 3 de cupe și regina de monede. O nouă relație de iubire pentru cei care sunteți singuri, care poate fi cu cineva
din tinerețea voastră cu cineva dintr-un anume moment din spațiu și din timp. Un om care, purtat de viață și de nevoia de atunci, s-a îndepărtat de voi. Însă în această lună vă puteți reconecta cu bucurie cu acea persoană, pentru că a venit momentul să se ardă acea karmă. Tot pentru cei care sunteți singuri într-o călătorie, puteți întâlni pe cineva. Nu neapărat într-o călătorie, ci să înceapă acum, pe acest sezon, o nouă poveste, să aveți ceva nou de făcut în viața voastră, unde desigur că puteți întâlni pe cineva cu care să formați un cuplu, dar și ideea de cămin, să fiți într-o relație stabilă care vă aduce bucurie. Cei care sunteți în relații deja stabile, aici sunteți sub un termen limită, poate. Fie ați tot oscilat, au tot apărut în viața voastră de cuplu provocări care au ținut de casa voastră sau de gândurile, de planurile pe care le aveați și începând cu această lună vedeți că aveți undă verde de manifestare și mare bucurie veți avea. În cazul în care acesta este un arhetip al vărsătorului care călătorește mult, este mereu pe drumuri pentru a aduce bani în casă, iar aici avem această energie a Capricornului care spune, mă ocup de casă, trebuie să mă ocup de casă pentru că nu am de ales. Poate fi vorba despre faptul că unul dintre voi se ocupă de casă, celălalt călătorește mai mult și între voi, sub o oarecare formă, a apărut o deconectare la nivel emoțional. Începând cu această lună, puteți discuta despre aceste lucruri și vă puteți reconecta. Lucrurile se pot îmbunătăți în zona vieții voastre de familie, în zona vieții voastre de cuplu. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici cineva își poate schimba de pe o zi pe alta punctul de vedere și puteți avea parte de un răspuns, de o discuție, de o confirmare. În zona sănătății trebuie să fiți mai atenți, trebuie să vă ocupați de sănătatea voastră și să reluați, poate unii dintre voi, niște analize care vă ies bine sau trebuie să faceți constant niște verificări la medic, dar lucrurile trebuie ținute cumva sub control. Nu puteți evita acest lucru sau nu trebuie să ignorați să mergeți la medic. Pentru unii dintre voi pot fi aici provocări cu stomacul. În zona aceasta a abdomenului, a stomacului, trebuie să țineți sub control alimentația, zona de nutriție. Indiferent de faptul că poate unii dintre voi sunteți gurmanzi sau pofticioși și poftiți la dulciuri, atenție la micile plăceri pentru că vă pot cauza la nivel de sănătate disconfort. Poate fi vorba despre faptul că la locul de muncă lucrurile au funcționat mai complicat și acum veți vedea că se așează, că se echilibrează, că revine armonia, lucrurile devin mai relaxante. O soluție din partea unei autorități, o reușită aici la nivel de taxe, de impozite, de banii celuilalt, de banii partenerului, de resurse împărtășite. Poate fi vorba și despre o moștenire, despre împărțirea unor bunuri pentru unii dintre voi. Ne împăcăm, discutăm și vorbim matur despre ceea ce fiecare dintre noi își dorește și ajungem să coincidem în păreri și în idei, dar și în simțire. La nivel profesional, vă revine încrederea în profesia voastră, în ceea ce vreți să faceți. Dacă vreți un nou loc de muncă, acesta este momentul în care să o faceți. Dar s-ar putea să implice niște deplasări și acest lucru să vă displacă puțin. Pentru unele dintre dumneavoastră, doamnelor, ideea de a fi mamă aici cumva vă presează. Fie vă ocupați de copii și vă rămâne foarte puțin timp la dispoziție pentru sufletul vostru și pentru voi, fie cumva vă presează societatea să aduceți pe lume un copil. Se poate întâmpla, puteți primi o veste, mai ales în cazul în care existau aici provocări și nu puteți concepe. Aceasta este o lună în care Saturn își ridică restricțiile și Saturn va sta în retrogradare până pe 15 noiembrie, ceea ce înseamnă că putem beneficia de lucrurile pe care ni le dorim, mai ales când acestea sunt făcute corect, când sunt făcute responsabil. Unii dintre voi veți fi invitați la niște evenimente sociale, unde veți auzi niște vești foarte bune. Se încheie ceva. Un proces poate fi pentru unii dintre voi
care va aduce un câștig de cauză. Aveți foarte mari șanse de reușită în această lună. 8 de monede. A venit timpul să stăm de vorbă, a venit timpul să lucrăm la lucrurile pe care ni le dorim sau a venit timpul să lucrăm puțin la relația noastră, să ne deschidem sufletul și să stabilim niște lucruri importante. 8 de monede pentru cei singuri înseamnă am fost prea mult timp singur și uite că începând cu această lună îmi pot deschide sufletul către bucurie pentru că pot cunoaște pe cineva. Și este cineva complet și cu energie masculină și cu energie feminină. Avem moartea și transformarea. 3 de spade. Regele de spade din nou. Și 4 de bâte. Ce interesant. În zona relațiilor, această lună vine cu o eliberare. Te întorci cu spatele la suferință, îți merge bine, îngrijorările tale pur și simplu dispar. Sau este momentul în care să nu te mai concentrezi pe ceea ce nu funcționează, ci mai degrabă pe ceea ce funcționează. Acesta este un pahar. Ce vedem? Plinul sau golul din el. În prima fază, acest rege de spade a apărut întors. Pur și simplu, nimeni nu mai are nimic de împărțit cu nimeni. Fie este vorba aici, la nivel de casă, unii dintre voi luați o hotărâre și vă îndepărtați de o relație care v-a blocat, v-a ținut pe loc, a fost restrictivă la nivel emoțional și vă îndreptați către altceva, fie unii dintre voi primiți respectul cuvenit. Dintr-o dată veți vedea că oamenii pe care voi iubiți sau la care voi vă gândiți, vă privesc cu respect, vă vorbesc cu respect, altfel decât o făceau anterior. Cei care sunteți singuri veți ieși din această stare de pesimism și veți vedea că se aprinde așa în sufletul vostru o rază de încredere, un sentiment de bucurie pe care îl puteți menține de acum înainte foarte mult timp. Să ne reamintim că Jupiter a fost aici în 2012, guvernatorul vostru, iar această lună nouă din Gemeni pentru voi este foarte importantă. Va activa acest tranzit al lui Jupiter. Lucrurile pot lua amploare subit, de pe o zi pe alta. Vă puteți întâlni perechea potrivită, în zona relațiilor stabile, lucrurile vor tinde să fie armonioase, veți avea parte de bucurie, puteți discuta despre ceea ce nu funcționează, puteți spune ceea ce simțiți și veți vedea că partenerul va fi receptiv la toate aceste gânduri ale voastre. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare se întâmplă aici ceva, un lucru care vă aduce bucurie. Ori vă întoarceți cu spatele la omul acesta și veți spune gata, nu mai pierd timpul, mă uit către viața mea, mă îngrijesc de sănătatea mea și știu că pot avea parte de o altă relație stabilă, pentru că, uite, cum se spune tradițional, am soartă, fie alții dintre voi vă puteți împăca și puteți ajunge din nou în această relație stabilă și oficială. Dar aici este condiția lui Saturn care spune doar dacă te vei fi maturizat, lucrurile pot deveni acum posibile pentru tine. Tu sau partenerul tău de viață este o evoluție spirituală a amândorura. În zona serviciului, în zona planului financiar mai degrabă, dacă ați avut parte de disconfort la nivel financiar, de lipsuri, începând cu această lună vă bucurați. Începând cu această lună puteți avea parte de mai mult. Începând cu această lună puteți încheia niște colaborări care să vă aducă venituri în plus și sunt venituri frumușele, pentru că o avem pe Venus în Rac, dar și pe Venus în Gemeni, în casa contractelor și în casa relațiilor cu ceilalți. Puteți în această lună să luați o hotărâre foarte importantă pentru viața voastră. Ce contează cu adevărat pentru mine? Banii, sănătatea, iubirea, ce contează cu adevărat pentru mine? Pentru că veți afla răspunsurile. Să vedem în zona financiară. Avem weekend cu reduceri, 70%, vedeți? La nivel de plan financiar, vă eliberați de niște plăți, veți începe să puneți bani deoparte, veți avea acces la un salariu mai bun, puteți renegocia, puteți negocia sau vă puteți găsi un serviciu. Alții dintre voi veți avea parte de o achiziție, negociați bine dacă vreți să vă cumpărați o casă sau puteți discuta reevaluarea, reeșalonarea unui credit, ceva de genul acesta.
puteți obține dobânzi mai bune. În zona planului emoțional și a relațiilor, totul se va așeza pe cât se poate de bine. Pentru binele tău cel mai înalt, dar și pentru binele celorlalți. Lucrurile vor căpăta sens și te vei elibera de ce te doare. Fie nu te mai interesează, te vei ocupa de tine, dar nu într-un sens egoist, ci pur și simplu. Lucrurile vor deveni mai ușoare pentru tine, fie vei avea parte de această bucurie către care te uiți de ceva vreme. Ești tu față în față cu o mare realizare, cu o mare bucurie. Este o lună formidabilă. Talismanele. Poate afli niște vești de la cineva cu care n-ai mai vorbit de mult timp. Trăiește momentul prezent. Această lună îți aduce bucurie, celebrare. Ești favoritul sau favorita mea. Uite, ceva ce-ți place în această lună. Poți beneficia de ceva ce-ți place, poți avea o mare bucurie. Cineva te preferă pe tine, îți oferă respect, îți oferă atenție. Lucrurile pe care ți le imaginezi există, poți avea parte de ele. Amintiri foarte plăcute sau este acea idee pe care deja am explicat-o, către ce te uiți, plinul paharului sau golul din el. Cineva își amintește de tine cu plăcere, dacă ești despărțit de cineva pentru care ai sentimente în această lună, magia poate apărea în viața ta. La nivel de sănătate, uite, te eliberezi de stres, de o condiție medicală sau trebuie să ții sub control anumite lucruri și lucrurile vor tinde să fie bune pentru tine. Uite, un contract pentru casă sau ceva ce îți dorești foarte mult, să călătorești, să te relaxezi și vei putea face acest lucru. Pentru alții dintre voi poate fi o moștenire. Suntem ceea ce credem că suntem, iar voi în această lună aveți oportunitatea să visați măreți, pentru că vi se pot îndeplini acele visuri. Este ceea ce este o acceptare, te ajută pe tine acum să rescrii viața. Pentru alții dintre voi trebuie să vă uitați către un talent pe care îl aveți și să-l monetizați. La nivel de sănătate, uite, fie scăpați de un tratament, fie trebuie să reevaluați ceva, o poțiune a iubirii. Veți merge la un eveniment, la o nuntă, la o sărbătoare, sau lucrurile vor tinde să meargă mai bine în relația voastră. Aici avem temperanța. Iată, vine un sol de pace. Faceți pace cu cineva, vă împăcați cu cineva, primiți o confirmare despre iubire. Repară ceva. Un mijloc de transport, o mașină, dacă aveți provocări cu ea, la revizie. Veți reuși să o reparați. Uitați-vă prin cartea tehnică sau la actele și documentele mașinii, să nu plecați la drum fără ceva important acolo. Capricornul, odată ce se petrece acea lună în casa a doua din Capricorn, lună plină, se încheie ceva la nivel de restricții financiare, la nivel de facturi, scapi de o datorie, poate, sau poți avea un nou loc de muncă, te poți angaja, chiar dacă nu ai lucrat foarte mult timp. Uite, Saturn în Pești. Ai o șansă, exact cum am spus, se deschid două oportunități, către ce te îndrepți. Rămâi în viața ta așa cum este sau pleci pe această linie mai bună? O șansă colosală de bine, să accesezi binele. Uite, o bucurie foarte mare. La nivel de energie feminină, iubire, dragoste, ne înțelegem toți cu toți, și cu frații, și cu surorile. Aici avem inițialele WTMX, G, U, R, E, V, X și F. Cineva scapă de o adicție, de o dependență. Sau poate acea dependență a stat în calea fericirii voastre până acum și vă puteți elibera. Voi, partenerii voștri, puteți face un pas important către vindecarea voastră. Alții dintre voi, atenție la răceli sau la aerul condiționat. Sunteți sensibili la ceva anume. Pentru alții dintre voi se anunță o excursie, un concediu, o vacanță care vă bucură foarte mult. Se întâmplă ceva frumos în această vacanță. Alții dintre voi veți trece la fapte. Se întâmplă ceva concret și este o bucurie,
realizare mare. Pentru alții dintre voi, uite, avem veterinarul. Să fiți atenți și la prietenii voștri de suflet blănoși. Pentru alții dintre voi ceva devine o constantă, forever. Există aici o declarație, o confirmare, o garanție pentru voi că lucrurile se așează, că veți fi mai liniștiți. Pentru alții dintre voi, uite, gata, atenție la microbiom. Dacă ați luat vreun tratament recent și începând cu acea perioadă s-a declanșat ceva în corpul vostru, trebuie să vă întăriți microbiomul. Atenție la flora intestinală. Poate aveți provocări de genul boli autoimune. Toate vin din stomac. Să știți, totul se poate rezolva. Alții dintre voi, atenție la inundații sau la lichidul de la mașină. Pur și simplu, să închideți apa când plecați de acasă. Aveți nevoie unii dintre voi de o detoxifiere la nivel de organism. Să vă curățați organismul. Chelare de metale grele. Îmbrățișări și voie bună. Pentru unii dintre voi este o petrecere în această lună la care participați. Iar alții dintre voi veți căpăta o oarecare popularitate. Vă puteți lansa un produs, ceva nou în piață. Și încă ceva foarte important. Dacă aveți vreo provocare, nu discutați cu nimeni în această lună, pentru că energia aceea în Gemeni este cu bârfă. Nu discutați cu nimeni ce vă apasă pe voi, decât cu cineva foarte înțelept, în care aveți încredere deplină. În rest, mintea să vă fie scut. Atenție la alimentele procesate. Nu vă fac bine. Pot da alergii. Iar pentru alții dintre voi se întoarce această roată, să știți. Veți avea parte de un succes formidabil. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!